Rusie de Nelson Mondialu pentru a vorbi. Bianca Comăneci ar putea fi o posibilă noră a părinților lui Livian de la Puterea Dragostei. Nelson Mondialu a chemat-o pe Bianca Comăneci în Camera Rușie pentru a discuta între patru ochi despre relația lor, dar și despre intențiile pe care le-ar putea avea fie Bianca, fie Livian. Nelson Mondialu, Bianca, am auzit că ți-a fost frică, că cine știe ce face Nelson, că... Bianca Comăneci, nu, că mă gândesc că nu punic Nelson, ai dus tu mai grele. Eu nu știu care e adevărul între voi și nici nu vreau să aflu aici, că poate tu ai o carte de jucat, poate el are o carte de jucat sau jucați amândoi pe aceeași carte. Eu îmi dau seama că după clipurile pe care le-am făcut, deși clipurile mele nu le-ați calculat bine deloc. Deci clipurile le-am făcut cu un scop și vă vor ajuta foarte mult. Părinții tăi nici ei nu au știut, au fost supărați. Una e să vorbești despre cineva pură și dușmanie, și alta, nu știu care e partea voastră de jucat. Ai un an aici, ai 20 de ani, Lobo mi-a zis că ești foarte deșteaptă. Eu te întreb. Dacă tu ai avea un noroc să câștigi la vreo loterie o sumă de 100.000 de euro, ce-ai face? Bianca, îi investesc în viitorul nostru, nu m-am gândit exact. Eu am bani acum, ce i-am câștigat de aici, de la emisiune. Nelson Mondialu, banii ăia sunt munca și gruda ta și poate chiar copilul meu joacă în teatru și îți mănâncă banii, înțelegi? Și îți câștigi. Poate nu copilul meu, poate până la sfârșitul emisiunii o să vină altul și o să-l iubești pe ăla. În ziua de astăzi e foame de bani. Treaba lui, trebuie să te gândești să faci un pas din asta. E foarte ușor să rămâi gravidă. Costurile sunt mari, dacă bărbatul tău lipsește în mată. Aici știu că ești bazată pe tine, dar afară e altceva. Atenție mare, că nu vreau nici după aia părinții tăi să spună vezi dacă nu ai ascultat de nevoie.